Salutare prieteni, eu sunt Alin împreună cu Andy și voi face un let's play de Minecraft de vreo 20 de episoade, cam așa. Voi posta câte 4 episoade pe zi și va intra și Andy în curând pe server. Okay. Exact. Stați un pic. Că trebuie să le iau de pe Skype. Ok, gata. Copiază selecția. Câte trebuie să 2 puncte. Gata, cât greu. Bă, dar se aude cam încet, cam nașpa, dă ăla mai încet. Ok, a intrat și Andy pe joc. Stai că o dau eu. Parcă acum nu se mai aude chiar așa de. Ce șmecher. Ce? Ce șmecher e textura, mă refer. Da, știu. Avem aceeași textură. Textura se numește Dar știi că noi n-avem Ovos skin-uri. Rustic Redemption. Știi că noi n-avem skin-uri. Ba, eu am skin. Ba, nu hai. Nu mă vezi tu că... Da, eu am. Nu se mai vede skin-ul cum îl aveai. Se vede altcumva. Cum se vede ea? Ca al meu. Ba, nu. Ai tricou alb cu niște pantaloni negri, scurți și cu părul negru. Ba, nu, mă, am tricou negru cu alb și pantaloni i-am negri cu verziu. Da, exact, așa am și eu. Ba, nu, tu nu ai așa. Tu ai tricou alb și cu chestii din aia la gât neagră și pantaloni verzui. Suntem gemeni. Mă, tu ai tricou alb, eu am tricou negru. Tu n-ai tricou negru. Ăla e alb. Să te uiți la video după ce îl termin. Eu fac un topor că mă enervă. Ups, am uitat. Chiar este foarte șmecheră textura. Bă, să lași dacă e, să lași, dacă vor cei care nu sunt ei, să le lași mapă. Ăsta texture pe acolo în descriere. Eu așa o să fac cu texture pe acolo ăsta. Bine, mamă. Uite cum e masa de crafting, ciudat. Facem tot bețe, după aia un topor. Și fiecare episod va fi de vreo 9 minute. Filmezi tot cu Bandicam-ul? Da. Nu mai filmezi cu ăla. Nu mai. Wow, ce șmecher arată sapling-ul. Bă, luăm sapling-urile sau le plantăm tot aici? Bă, Leon, poate facem o fermă de copaci sau ceva de genul. Uite, am un măr, mamă, ce șmecher se vede, mă. E roșu și așa, mai galben. Și ca să știți și voi, nu jucăm cu codul, uite. De exemplu, scriu game mode. Nu, dă-i TP, că TP merge din serverul tău. Uite, game mode 1. Nu mi-a fost actualizat și TP zi-mă parcă. Nu știu cum o chema. Firman. Asta e. Stai să iau masa de crafting. Luăm și lemn bărciud. Da. Și... Bă, serverul e pe peaceful? A? Serverul e pe peaceful? Nu cred. Și am rezolvat chestia aia că cum se numește, când am făcut încă un video de Minecraft așa, ce să facem în Minecraft, îmi făcea ecranul
Cu Minecraft cu desktop, cu Minecraft cu desktop, cu Minecraft cu desktop. Și am rezolvat-o, nu mai îmi face așa, după cum vedeți. Adică ți-le cărea ecran. Da. Click, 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 click. Click, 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 click. Ce nume să-i punem, bă, la episodul ăsta? Să ne gândim după episod. Aha. Bă, ar fi tare să găsim Diamond în primul episod. Da, n-ai cum. Da, zi-ți când ar fi nimic. Da. Întâi ne trebuie iron mai mult. Bă, unde-i dispărut, mă? Nu știu unde dispărut și toate. Stai că... Vin să te caut. Da, nu știu unde ești. Ia... Am găsit... Semințe, mamă. Eu te găsi pe tine. Da? Uite-mă. Ia fi atent. Ia uite. Uite-te la astea. Și eu am. Da. E ciudate, nu? Da. Și tu ai de astea? Respect. Uite. Ce e ăla? Floare? Da, e galben. Da, uite, și eu am făcut. Mai strângem. Dandelion. Bă, putem să colorăm cu asta lâna. Cu ce? Cu ăsta. Ei. Pui floarea. Bă, du-te și caută și oi și omoară-le ca să ne facem pătuți. Da, mă, câte sapling-uri, bă, ești prostul 9. Ce? Cum o să caut oi? Da, să ne Deja facem am găsit 1, 2, 3, 4 găsit. Păi, omoară-le pe alea 3. Că după aia ne mănâncă zombie creierele. Așa. Lavă! Și coal! Am găsit lavă și coal. E... și... porci. Acolo sabia. Am găsit porci. Bă, aici e și un cal, eu crezut că e oaie. Cal? Bă, e oaie. Bă, eu încurc animalele, ești prost. Mamă, hai să mă arunc în lavă, piscine! Nu, glumeam. Eu vreau să iau coalul ăla. Ia să intru. Pun asta aici. Porci. Fac asta. Mamă. Bă, până acum avem 3 lână. Da. Da. Vreau să iau coalul. E coalul meu. Porci. Uite încă oaie. Vreau să iau coalul. 3. Și asta 4. Coalul. Cine? Așa. E coalul meu. Ăsta era? Cred. Am coal. Am coal. E sugar. Aole, dar cât coal? Bă, vezi că luai sugar pentru fermă. Bine. Aici ce e ăsta? Coal, bă. Coal? Ai găsit și tu coal? Da. Ia, cât coal, frate, și acolo sus și aici jos. Ia să văd cât am filmat. Bă, am filmat 2 minute și jumătate. Păi ok, atunci ne oprim aici. Și eu am fost la Alin împreună cu Andy. Și tot așa, vă salutăm. Să dați subscribe, like, comentați, da. Și cât de mai multe vizionări. Bye, bye. Bye, bye.